Joi 13 septembrie 2012, suntem în Dibim la Majesty Club Tarhan. Deci fostul Club Tarhan de anii trecuți a fost cumpărat de către lanțul Majesty. L-au renovat parțial, îl vor renova în continuare. Și pentru anii viitori vi-l recomand. Va avea un sistem de ultra all inclusiv. Este un hotel frumos. Momentan nu este niciun român aici, dar probabil că anul viitor vor fi. Deci ar fi bine să nu luați în considerare referințele găsite pe forumuri despre el de anii trecuți, pentru că nu vor mai fi de actualitate pentru anul viitor sau pentru anul 2014. Plaja este frumoasă, șezlongurile sunt din lemn, dar cu spătare care se reglează. Nu știu ce va fi anul viitor, că au zis că vor continua renovările. Ei au preluat hotelul, lanțul Majesty a preluat hotelul în plin sezon anul acesta. Plaja este din nisip. Sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6 rânduri de șezlonguri. Intrarea în apă văd că este lină și este nisip. Iată, la 30 de metri de țărm, apa este până la brâu. Aceasta este Silent Pool, bănuiesc. Este un holiday village. Să nu vă luați după nicio agenție care vi va prezenta stele. Nu are clasificare pe stele, este un holiday village. Cazarea este în bungalouri, nu este nicio clădire principală și nu are stele. Orice agenție care vi va prezenta pe site cu stele, minte. Iar acesta este clădirea principală. Sunt 3 tobogane. Altă piscinuță mică pentru copii mici. Iar cazarea este în bungalouri de acest tip. Da? Deci nu există nicio clădire principală, iar toate corpurile de bungalouri sunt P+1 și sunt la fel. Este un resort vechi, dar să sperăm că prin preluarea lui de către lanțul Majesty va fi un hotel cu servicii bune și referințe bune pe formurile de specialitate anul viitor. Iată, acum se numește Majesty Club Tarhan Beach. Deci rețineți, nu are stele.